sună mai tare. Așa, hai. Ce trebuie să facem acum? Oh, ho, ho, ho. Haide, mă, hai. Zboing! Iu! Zboing! Oh! Mori azi! Doamne, fute, mori! Aoleu! Ce dracului? Mai departe. Ia! Hai, mă, pulu, dacă ai tu pe eu. Ce e aici? Ce e mai aici? Cum intrăm acolo? Hai pe aici. Șobolani! Zboing! Ce putem să luăm de aici? Aceeași chestie. Hai mai departe. Așa. Thomas, answer me. De colecționar de ciori moarte. Zboing! Vezi aici că e noapte, vezi? Folosim lanterna astea. De fapt e zi, vezi? Este un plină zi. Mă, dă când dai cu ăla în cap, hă? Du-te, dracului de prost. Swinging a lead pipe bus heads faster if that's what you prefer. Thanks. Yeah, you need the tips. Becker and I'll go around the other way. Try and stay in one piece. Oh, and one more thing. If you find yourself in a sticky situation, use your taser to temporarily stun your target. If you're close enough, you'll find it a great way to disarm the slug. Naționale cu fum să le văd de departe. Trag să ajung unde tu n-ajungi. Dați-mi îmbrățări și îmbrăcați-mă în dungiu. Arde, uite cum arde. Băi! Băi, ce înseamnă asta? E vină cu am? Ești tu pe aici? Zboing! Ai, pula ta. Zboing! Unde a fugit celălalt? Hai repede după el. Ala-i. Fuga marș. Mă, fugi. Băi. Ia să vedem. Ia. Așa, ce trebuie să facem? Închis aici, da? Știm odată. Ia. Ia vem ca mai. Nu! Muream din prima.
Ia vino ca mai nervosule! Nu, stai! Puhu! Ia! Să deschis o ușă, ia să vedem. Nu mai avem viață deloc. Ce dacă o facem? Ei! Nu mă, nu, stai! Stai, mă, stai! How does it feel to be on this end of the gun? Listen, you bastard. Don't mess this up for us. We are both on the same path of righteousness. Ia! A venit polițistul. Path takes strange turns. Așa, hai mă, trageți! Hai mă, trageți în el, mă! Nu mă! Be ready for death, Agent Thomas. Bă, ești de bun. It shall come. Visit Și acum ce facem? Gata, murim? Ia. Ce dracu? Asta a fost misiunea? Asta trebuie să facem? Trebuie să murim? Bă, tu ești de bun? Să vedem de unde ne dă. Ia. Mă, dar parcă căzusem în pe mașina aia, nu? Cum ne-am trezit pe canapea? Poate a fost un vis. Nu? Nu prea înțeleg jocul ăsta. Ba, ești prost. Ce dracu, bă? De ce? Eu dă-l și pe ăsta. Who are you? What is going on? Calm yourself. My name is Malcolm Van Horn. Your father. Yes, I remember you. A long time ago. Why are you here now? Last night? Well, I was nearby. An unfortunate scene. You did your best, but it could not be helped. The detectives. They're dead. Shot with your weapon. And you will be blamed for their deaths. Ia uzi. Ridiculous. I'll just tell them. What? Tell them the truth? They have already decided the truth. This is insane. I can't just give up the bureau. It's already been taken from you. Now join me and help yourself. Ia. Ai venit pula. Ți-au găsit drogurile. Across to the metro station. I will meet you later. Te-au prins, mă. Ethan, you must trust me. I am here to help. Now go. Hai, pe unde trebuie să luăm? Ce trebuie să facem, mă? Auzi, mă. Ne acoperă ăla. Hai să vedem. What's your business here? Hai, dacă vine vreunul, îi futem molopa direct în ochi. Dacă am și știi pe unde trebuie să luăm. Hai, mă, fă ceva. Ce trebuie, mă, să facem? Bă, ești nebun. Aha. Hai. Mai departe, bă, ce pe mea? Mă ajungi la metrou. Înghis.
Cineva ne face puze. Ia să vedem. Mă, ceva trebuie făcut. Trebuie să ieim acolo, dar cum? Sau? Deci trebuie să găsim o rangă, hai. Unde este ranga? Sfânta rangă. Voi merge cu asta? Hei, caut o rangă, e cineva? Cineva cu o rangă pe aici? Ia mă, ia. Ce trebuie să facem? Aha. Da. Thank God. I thought they would have suspended my lab access. They still might. I didn't kill those guys. I know, Thomas. I'm not certain. Well, I'm not certain what I do or don't know, but I'm pretty sure I still trust you. And that goes a long way. Understood. So, what about the photos? Go standing on ceremony then. It's a picture of you. It's a picture of you, Thomas. In your apartment. I remember that hideous sofa at this party. It had to have been taken from across the alley. From within the metro station? It appears so. I'm also seeing smudges across the face of the photo. Locate a good sample and transmit it to me. Find a good source. Ce, mă? Ah. Ia. Bă, dar-mi bag pula în el. Deci iar apăsăm pe asta, da? Bă, ești prost, ce trebuie să facem? Să-mi bag pula dacă știu ce trebuie să fac. Da. Aflu eu cumva ce trebuie făcut. Asta până data viitoare. Ce scriem aici? CDRD sau CDRS. CDRS. Ce rebel. Da. Cam atât și gameplay ăsta. O să aflu eu cumva ce trebuie făcut. Este, mă. De unde luăm o rangă?